am ajuns la salon. Sunt cu verișoara mea, Andreea, după cum bine puteți vedea. Cred că ați mai văzut-o prin... cred că am filmat un tutorial cu ea acum ceva timp. Și da, am venit, voi face o schimbare de look, am emoții pentru că voi trece de la blond la o culoare mult mai închisă, veți vedea voi mai târziu. Am zis că cred că am făcut introducerea pentru acest videoclip. Vă spun bună, nu știu exact ce se va întâmpla în acest vlog. Momentan, în prima parte a zilei, mă voi boxi, apoi nu știu ce voi face, vom vedea. Așa, și vom vorbi puțin mai târziu pentru că a început muzica și nu am voie să o folosesc în videoclipurile mele. Și am ajuns acasă și aceasta este noua mea coafură, noua mea culoare de păr și nu știu dacă sunt șocată mai mult de culoare sau de cât de scurt este părul meu acum. Nu a mai fost atât de scurt de ceva timp, cam foarte mult timp. Și această culoare oricum nu a mai fost, am fost ceva asemănător acum câțiva ani, acum vreo 4-5 ani, dar era ceva mai spre ciocolatiu. Sunt mulțumită oricum pentru că nu mai puteam sta cu acel blond în cap, pentru că efectiv, după cum v-am spus și în ultimul vlog sau în penultimul vlog, îmi cădeau fire întregi de păr, mie mi-era frică să mă pieptăn, nu voiam să aud când știam că trebuie să mă pieptăn, eram aoleu, uram acest lucru pentru că efectiv îmi cădea super, super mult păr. Și da, acum arată mult mai bine, am tuns cam tot ce era ars. Dacă era după Andreea, cred că ar mai fi luat puțin, însă am spus să-l mai las așa momentan, să mă obișnuiesc cu el și poate de Crăciun, pe era sărbătorilor, mă mai tun puțin. M-am vopsit la Geta Voinea în Afi, la Andreea, la verișoara mea Andreea. Sigur ați mai văzut-o prin videoclipurile mele. Am filmat puțin și acolo, însă nu știu exact cât voi lăsa din ce am filmat, pentru că în sound era muzică și știți foarte bine că nu pot pune niciun clip cu muzică, mai ales că acum câteva zile mi-a dat cineva report, cred, că aș folosi o melodie cu copywriting, fără ceva, habar n-am că nu mă pricep. Și de fapt eu aveam, adică era o melodie fără copywriting, deci nu trebuia să-mi dea report, în fine, o prostie de asta. O să vă las pagina Andrei în descriere în cazul în care vreți să vedeți ce mai face ea. Mie mi se pare că face o treabă super, super bună. Acum rămâne să vedeți și voi dacă sunteți din București și vreți să vă schimbați culoarea părului sau vreți să faceți o schimbare de look cum am făcut eu. Poate mergeți la ea dacă vă place, evident, o să vă las eu pagina ei în descriere. Iar acum am ajuns acasă de o oră, două, trei, nu știu, nici măcar nu știu câte ceasul. Astăzi este marți, nici nu cred că am spus asta. Da, și am ajuns acasă de ceva timp. Nu am mai stat prin mall pentru că nu aveam efectiv deloc chef, eram prea obosită pentru că m-am trezit de vreme. Și am terminat de făcut curat în sufragerie. Ideea era ca astăzi să filmez un tutorial de make-up, însă am zis că mai bine fac curat pentru că am, cred, 3 videoclipuri în plus. Super, mă vedeți, știu. Am cam 3 videoclipuri în plus, needitate. Și am ce să postez, dar nu știu, poate diseară, depinde cum termin toată treaba. Acum am luat o mică pauză pentru că am obosit, am muncit foarte mult. Și da, nu știu exact ce voi mai face, am spus să încep acest vlog astăzi, nu știu exact cât îl voi ține, ce voi face, n-am nici cea mai mică idee. Cred că partea principală a fost schimbarea aceasta de look. Vom vedea, știu doar că joi merg la Tania din nou să mă macheze și voi filma un videoclip de care mi este foarte frică, nu vreau să discut despre asta. Da, și cam asta se întâmplă momentan, voi începe să fac curat în dormitor și poate ne auzim puțin mai târziu.
și este deja marți. Ieri am făcut toată seara curat și am editat un vlog pentru Tania. Iar acum am trezit pe la 12, cred, ceva de genul acesta. Am mâncat, am mai stat puțin, iar acum vreau să mă apuc să filmez un videoclip pentru Halloween. Mă voi transforma sau voi încerca să mă transform în Morticia din familia Adams. Și cred că v-am spus eu într-un alt video că aș vrea să vă arăt cum arată partea din spatele camerei, pentru că este un dezastru total. Haideți să vă arăt, o să întorc camera acum. De fapt, o să întorc telefonul. Așa, aici este Pepsi, logic, pentru că mi se face sete, am oglinda, am pregătit deja toate produsele. Iar aici este camera, iar ăsta este un ecran să mă pot vedea mai mare, să văd dacă sunt în focus și toate cele. Iar acolo în spate este ring light-ul, camera asta evident pe trepied și cam așa arată. Și cam asta vreau să fac acum, încerc să mă obișnuiesc cu această culoare nouă de păr, însă mi este foarte, foarte greu. Mi-am aplicat deja cremă, ser, cremă de ochi, trebuie să mă mai pieptăm puțin și voi începe videoclipul, așa că ne auzim când îl voi termina, probabil într-o oră, o oră și puțin. Și am revenit eu, Morticia Adams, o să-mi dau această perucă foarte enervantă jos. Puh, ce bine e fără ea. M-am super enervat cu acest videoclip, pe lângă faptul că nu este chiar un rezultat final care să mă mulțumească în totalitate. Camera mea are niște probleme foarte, foarte grave, nu știu ce se întâmplă cu ea. Cred că am niște păr de la peruca asta pe mine. Nu știu exact ce se întâmplă cu camera mea, dar nu mă focalizează aproape deloc. Trebuie să stau non-stop cu ochii pe ecran să văd dacă nu cumva e focusul pe o paletă sau pe orice este în spatele meu. Și nu înțeleg de ce, pentru că abia am cumpărat-o acum, nu cred că are un an de când am cumpărat-o și îmi face astfel de figuri. Sunt foarte supărată. În seara asta o bag la vânzare pentru că nu mai stau, nu pot, mă, Doamne, deci mă enervează la culme. Și nu este primul video pe care l-am filmat și apoi nu l-am mai postat pentru că nu-mi plăcea efectiv deloc cum se vede. Trebuie să fac ceva în acest sens, o să mă uit să văd exact ce cameră mi-ar folos, de fapt, ce cameră este potrivită pentru ce vreau eu să fac, nu așa o cameră. De exemplu, G7X-ul ăla mie nu-mi place. Mi se pare o cameră, nu știu, nu-mi place. Da, și sunt foarte supărată, nu știu. O să mă uit acum pe internet. Sper să am ce să scot din acest videoclip, să iasă un clip cât de cât ok măcar, pentru că nu am timp să mai filmez altul. Și da, vom vedea, așa că vorbim puțin mai târziu. Revin astăzi fiind vineri, ora 21:15 și 14 minute. Știu că ultima oară când am vorbit cu voi eram foarte, foarte supărată din cauza acestei camere care nu mă focalizase în videoclipul pe care eu îl filmasem. Și de atunci m-am supărat, am tăiat foarte mult din acest videoclip să rămână ceva ok, să-l pot posta, pentru că nu mai aveam timp să filmez altceva. Aveam de filmat ceva și cu Raluca, aveam de filmat alte chestii, erau deja programate și nu aveam cum să mai filmez o dată tutorial de Halloween. Aveam de gând să mai filmez încă un videoclip pentru Halloween, însă nu am timp, chiar nu am deloc, absolut deloc timp. Mâine am o fată la make-up la 16, iar apoi voi merge la o petrecere de Halloween cu Tania și cu alte fete. Și trecând de supărarea mea foarte mare, apropo, am început să mă obișnuiesc cu părul, este ok, însă trebuie să-l mai deschid puțin, nu îmi place atât de închis, adică nu că nu-mi place, sunt obișnuită eu cu blondul și îl vreau mai deschis, dar Andreea mi-a spus că se va mai deschide din cauza spălării, așa că mai întâi așteptăm. Așa, și în perioada, de fapt, săptămâna trecută, m-am hotărât să mă înscriu și eu la școala de beauty vlogging by L'Oreal,
pentru că am văzut eu că sunt înscrise, se fac înscrierile și, sincer să fiu, îmi doream de anul trecut, însă am zis, nu, ce să caut, nu o să mă accepte pe mine nimeni și nu știu ce. Și anul acesta mi-am făcut curaj și am zis, băi, hai să încerc, intru bine, nu intru, iar bine încerc la anul. Și am fost acceptată, deci am fost atât de fericită, eram la mami, mâncam, vorbeam cu Sabina pe FaceTime. Și vreau să vă spun că o noapte înainte să se afișeze rezultatele, de fapt, pe de care am intrat, m-am trezit de o grămadă. M-am trezit la 6 dimineața, m-am trezit la 8 dimineața, m-am trezit la 11 dimineața și mă uitam în continuu să văd dacă s-au afișat. Și evident că nu erau afișate și s-au afișat pe la 5:30-6. Și vorbeam cu prietena mea Sabina pe video, eram la mama, mâncam și când mi-am închis ei telefonul, mă uitasem, oricum, cu 5 minute înainte. Și am închis Sabine telefonul și am zis, hai mă, să mă mai uit o dată să văd dacă s-au afișat. Și erau afișate. Deci când am văzut că sunt în echipa lui Special Coco, am țipat atât de tare. Fratele meu a crezut că am pățit ceva, a sărit ulei pe mine, s-a întâmplat ceva, am căzut. Deci am țipat și acum mă mai doare gâtul. Apoi am sunat pe Sabina, am țipat la telefon, apoi am sunat pe toată lumea să anunț că am intrat la școala de beauty vlogging by L'Oréal Paris. Și astăzi a avut loc prima întâlnire, să-i spun așa, ne-am întâlnit cu mentorii noștri, ne-am întâlnit așa puțin la locație să vedem ce și cum și am primit și un kit de produse pe care vreau să vi-l arăt. M-am uitat foarte, foarte puțin în taxi, dar cred că am văzut vreo 5 produse maxim și aș vrea să le văd o dată cu voi, așa că voi lua această pungă mare, imensă și foarte grea. Cu această ocazie aș vrea să le și mulțumesc celor de la L'Oréal pentru toate produsele primite și pentru că m-au ales și m-au primit această echipă super frumoasă și abia aștept să învăț toate lucrurile noi și vă promit, v-am promis deja că vă voi arăta, vă voi spune și vouă măcar puțin din ce voi învăța acolo. Și voi începe cu aceste, sunt niște fiole de acid hialuronic, vitamina B5, nu știu exact, nu le-am încercat. Nu știu absolut nimic despre ele, dar voi vedea și vă voi ține la curent. Le iau efectiv cum îmbin la mână. Aici avem un șampon de la Garnier. Aici scrie că este pentru păr uscat. Miroase a cocos, este super, miroase super bine, abia aștept să-l încerc. Mai avem aici de la Elsev balsamul pentru păr. Despre acest produs am auzit și am văzut că au primit foarte multe fete și îl recomandau, scuze telefonul meu, și îl recomandau pe el și șamponul din aceeași gamă. Este pentru păr lung și degradat. Da. Miroase foarte bine și el. Mai departe avem, cred că, da, este gel de sprâncene sau, da, este un gel de sprâncene de la L'Oréal. Și văd pe spate că persistă 2 zile rezultatul, ceea ce este super, super tare. Este rezistent la apă, la transfer, nu se întinde, aplicare în 90 de secunde. Chiar sunt foarte curioasă și abia aștept să-l încerc. Mai departe avem un cleanser de față de la Kiehl's. La fel, nu l-am încercat niciodată, sunt foarte curioasă. Ok, bine că nu mi-a sărit pe față. Miroase ok. Da, nu prea mă pricep. Mai avem aici, tot de la Kiehl's, o cremă Ultra Facial Cream. Cred că, da, este o cremă de hidratare. Facem puțin. Mi se pare că nu are niciun miros, cel puțin așa mi se pare, posibil să nu aibă parfum, ceea ce este super, super bine. A venit și pisica mea la ușă, trebuie să-i deschid și ei. O mai las puțin, dacă insistă, îi voi deschide. Sper să nu spar nimic. Aici avem o apă micelară de la Garnier. Și este cu... nu am încercat niciodată pe aceasta. Cetarea ei scrie că este potrivită pentru purtători de lentile de contact. Nu știu dacă la fel scrie pe toate, dar asta mi se pare chiar foarte tare. Da, cred că este cu albăstrele.
Oricum, după cum puteți vedea, eu pe acesta le foloseam oricum. Acesta este cu ceva ulei, iar acesta este aici pentru tenul sensibil. Așa că este foarte, foarte binevenită și această apă micelară o punem aici la colecția noastră. Mai avem o cremă pentru ten sensibil de la La Roche-Posay și văd că aici scrie, nu prea văd foarte bine, hidratează, calmează, protejează. Cam așa arată, ia să o desfacem. Am văzut acolo că scrie ceva fără parfum. Și într-adevăr nu miroase nimic. Foarte tare. Acum, pentru că am atât de multe, nici nu știu, o încerc pe asta prima sau o încerc pe asta? O să văd. Mai departe avem Bambi Eye. Este un mascara de la L'Oreal. Chiar am auzit despre el lucruri bune și chiar sunt foarte curioasă să-l încerc. Vreau să-i văd aplicatorul. Arată foarte bine, abia aștept să-l încerc. Acum am gene false, n-are sens să... Mâine îl voi încerca, abia aștept să văd cum este. Hopa, mai avem aici... Cred că acesta este balsamul, nu? Da. Este balsamul din aceeași gamă de la Garnier. Super, super. Cred că miroase la fel, logic, ca cocos. Da. Aici avem faimosul fond de ten de la L'Oreal, iar eu am nuanța 140 Golden Beige. Sper să mi se potrivească. Asta chiar voiam să încerc și să-mi cumpăr. Este de la Vichy, este gel zilnic cu efect de fortifiere și reumplere. Este foarte tare, chiar am auzit o grămadă de lucruri bune despre el și în seara asta pe ăsta folosesc. Sunt foarte, foarte curioasă, nu știu ce se focalizează, mă enervează. A, ce încântată sunt de el, abia aștept să-l folosesc. Să-i trimit o poză bine pentru că și ea îl voia. Eu l-am luat înainte, ha, ha, ha. Așa, trecem mai departe. Aici avem L'Oreal, este un blush și o pudră bronzantă. Deci până acum nu am încercat nimic. Bine, cu excepția apei micelare, dar de fapt nu am folosit nici pe ea niciodată, cea cu albăstrele. Dar sunt foarte încântată că nu am nimic din... Aici este, este pentru ochi. Ah, ce tare! Din aceeași gamă cu ăsta am primit și la fel serul, gelul pentru ochi. Super tare! Deci ați stat de bucuroasă pentru aceste produse, nu vă puteți da seama. Mai departe avem aici două ape micelare, iar acesta este, cred, gel de curățare, lapte micelar. N-am folosit niciodată un lapte micelar, sunt foarte curioasă să văd cum sunt. Acesta este pentru piele uscată, lapte micelar, iar aici avem apă micelară pentru tenul mixt și gras. Iar aici este apă micelară pentru pielea sensibilă. Foarte tare, chiar sunt foarte curioasă. Din aceeași gamă cu șamponul și balsamul avem și o mască, tot la fel, cu cocos. Miroase divin, abia aștept să le încerc. Mă duc acum să mă spăl și pe păr. Mai departe avem Eva Clar Duo cu SPF 30. Este o cremă corectoare anti-imperfecțiuni împotriva celor post-acneice. Wow, ce tare! Cât de tare! Abia aștept să încerc și pe asta. Am aici câteva, de fapt, un semn micuț de la tratamentul facial. Știu sigur că o să-mi treacă, dar poate să-mi treacă mai repede folosind această cremă. Deci foarte, foarte tare. Aici singurul produs pe care îl am și eu este această cremă de la Kiehl's, cea cu avocado pentru ochi. Pe asta o am și eu, deci știu deja că e super, super tare. Nu mai am prea multe. Aici am un creion de buze, nuanța 630, este un nude.
Facem și noi un swatch. Da, sper, mă percep de minune. Iar aici am un eyeliner, un tuș de la L'Oréal Paris, la fel. Ia să vedem ce pensulică are. A, super tare. Este din aceea foarte flexibilă. Mie îmi plac super mult astea. Facem la fel un swatch aici. Și aici mai avem două farduri, tot de la L'Oréal. O să facem la fel un mic swatch dacă mă descurc. Am văzut aici pe ambalaj că au o textură ulei în pudră. Eu nu am mai încercat așa ceva și chiar sunt foarte curioasă. Se simte o textură diferită. Astea sunt nuanțele. Nu știu exact de bine se văd acum pentru că am lumina asta foarte puternică în față, însă chiar sunt foarte, foarte frumoase. Le voi folosi în curând într-un make-up. Și ultimul produs este acest ruj. Încerc să-l desfac, dar evident că nu pot cu unghiile astea. Și cam asta este nuanța. Este o culoare foarte, foarte frumoasă. Și miroase foarte bine. De să-i facem aici? Mie și milă să-l folosesc. De tare. Asta este nuanța de aici. Este o culoare foarte, foarte frumoasă. Și cam astea sunt toate produsele pe care le-am primit. Sunt foarte, foarte bucuroasă și vreau să le mai mulțumesc încă o dată celor de la L'Oréal pentru toate produsele acestea. Și da, cred că aici se va încheia și vlogul nostru, pentru că deja am avut două vești bune, sau na, asta cu schimbarea părului și cu ce am primit de la L'Oréal și cu participarea mea în cadrul acestui concurs sau școală, mai degrabă, nu este chiar un concurs. Eu sper din suflet să vă placă și să mă susțineți în acest concurs, pentru că am nevoie de toată susținerea voastră. O să revin eu cu alte detalii și cu videoclipuri și cu multe, multe alte lucruri despre concurs pe viitor. Vă mulțumesc mult dacă ați rămas cu mine până aici, până la final. Nu uitați că pe mine mă găsiți și pe pagina mea de Facebook și de Instagram, aveți toate linkurile în descriere. Iar până data viitoare, eu vă pup!